Sorin Boza a ținut să publice pe Facebook bilanțul după primele 4 luni în fruntea complexului energetic Oltenia. Printre realizările reușite de Boza se numără și achiziționarea de certificate de dioxid de carbon, a căror valoare a fost de 10 de milioane de euro. De asemenea, Boza a anunțat că au fost plătite taxele și impozitele către stat, compania fiind cu obligațiile achitate la zi. După primele 4 luni în fruntea complexului energetic Oltenia, Sorin Boza a ținut să anunțe realizările pe care le-a avut. Boza și-a explicat și decizia de a face acest lucru. Așa cum este normal, după aproape 4 luni în fruntea acestei companii, vă trimit spre informare principalele acțiuni pe care le-am realizat sau le-am demarat în această perioadă, împreună cu echipa pe care o conduc. De asemenea, vă informez că, trimestrial, o astfel de informare va ajunge și în atenția dumneavoastră. Este important pentru noi toți a prezenta celor interesați de binele acestei companii. Ca echipa managerială acestei companii are niște ținte clare, măsurabile și că suntem deschiși în a ne prezenta tuturor celor din complexul energetic Oltenia și nu numai obiectivele pe termen scurt și mediu, a scris Boza. Boza a punctat și care sunt cele 3 planuri elaborate de echipa de conducere. Toate aceste măsuri au fost definite în funcție de obiectivele noastre principale prevăzute în cele 3 planuri deja elaborate de echipa de conducere. Planul de restructurare și eficientizare, planul de administrare, planul de management 2017-2020. Sorin Boza a preluat conducerea CEO pe data de 21 decembrie 2016.